Da. Du-te-o de aici. Ușurel cu stângul. Bun. Altul. Învine forța. Hai, domn profesor. Ușurel cu stângul. Bun. Altul. Haideți. Bun. Capitanul să fie. Dă-i. Șut. Poate face și aici. Șut. Gol! Încă nu. Dă-i. Schimbați acum, aveți aici poartă cealaltă. Stai acolo, mă. Șut. Ceva Răzvane. Eu nu mai zbiera. Nu mai veniți voi. Pe voi, vă filmez numai. Hai. Șut. Du-te acolo și dă ușurel să vă arăt că dă un după poartă. Ușurel. Acolo, vei. Dă-te Răzvane. Ia, Dive, ai făcut forță. Hai. Ușurel. Bravo, portare. Dă-i Răzvane. Bravo, portare. Hai, Răzvane. Ba da, am așteptat. Da, lucruri, Răzvan. Spargeți-o, mă. E tare ca bătonul, a zis că o băga dracu și merge. Du-te și ține geaca aia. Ține și eu caselul. Garot. Dă aici, Robert și cu băiatul ăsta. Bine? Unul aici. Unul aici. Tu te duci acolo. Mai sus. Tu te duci acolo, în sus. Tu vii aici pe mijloc. Așa să fie să-l Deci nu intrați, ascultați, nu intrați pe el. Să lăsați să-l citezi. Tu nu te vine aici, tu nu te vine în partea aia. Pavel. Sergiu, dați-l acolo. Deci voi nu ați venit, vă stați numai acolo. Când trage, prima dată trage băiatul la piele cu mingea. Deci fii atent, tu îi dai mingea lui, băiatul ăla de la Răzvan, Răzvan de la băiatul ăla și ăla de înapoi, pe diagonală lui Nal. Mai rapid, mai rapid! Șut! Tora pe diagonală, așa, dă-i șut! Nu mai te băga, nu te bagi. Hai, Răzvane! Dă-i ușurel înapoi, dă-i Răzvane! Acum apărând cu capul, unul după altul, corect, așezați-vă, cu capul. Da. Uite-te în spatele unul la altul, da. Terminează la post. Da.
Păi nu mai filmat? Ce? Da, mă. Cum să nu? Joane, când ți-am dat mingea, tu ai venit. Tu nu aștepți mingea să joace, tu te-ai băgat în capul meu. Bun, bravo! Bun, Răzvan! Altul! Bun! Mame, ce gările. O, adio, stau să pe țigările. Altul! Bun! Du-te că tu ești praf, pune-l lângă lui. Hai! Bă, dar nu Hai! Hai, Robert, ești praf. Fiți atenți, acum eu vă dau și voi șutați cu dreptul din prima, din aer. Șut! Bun, bun, bravo, așa vreau să faceți toți. Da. Dați pe poate. Dă-i Răzvani. Bun. Mai încolo, asta merge mai încolo. Hai. Șut! Bun, bravo. Gol, 1-0. Are după ce intru și eu, da? Și cine filmează? Dați mingea aici, o văd. Hai, Adi, arată-le. Bravo, Roberte, bravo. Uite, Răzvani ori zice așa frumos să vă arăt cum se dă. Mai încolo. Ce va, Răzvani? Dacă dublă și ridic așa ca la un tenis, din oculatul dacă pot. Dacă ți-o ridic eu. Ți-o ridic puțin. Hai, da aici, mă, Adi, mă. Ușurel orbi. Lasă ea puiă, ia da. Asta e acolo. Ordici frumos, ordici. Scoți bine la ară, ridică-te. Dați-o de acolo. Ordici, dar la picior așa să fie de la. Ușurel, ordici ca lumea, ușurel. Cine poate aia copii? Încă o dată. Hai, Messi. Gata, Hai, fotbal. Nu, e.